cred că eu o să simți unde vrei să o să simți și voi asta. Câtă vreme respectați perfectă regulile, nu luăm nicio măsură. Dimpotrivă, venim cu recompense. Când nu se respectă regulile, trebuie să luăm măsuri. Mă p***ele de reguli. Scuză-mă. Come on. Suntem pe supraviețuire aici. Practic toate voturile sunt nu. Asta înseamnă că nu mergi la duel. Ar fi fost un gest extrem de meschin să spună cineva da. Claudia și-a pierdut dreptul de a alege dintre cei doi servitori și atunci o să fie nevoie ca unul dintre cei doi servitori să meargă la duel prin votul celorlalți. Ceea ce a primit Claudia nu a fost neapărat o pedeapsă. Cred că noi a fost pedepsit mai mult. Jorge sau Ioan, vă las să vă gândiți bine de tot și vreau să înțelegeți că acum, practic, voi trebuie să suportați o consecință. Nu e vina voastră, dar din păcate trebuie să înțelegeți cum funcționează ferma. Mie gravitatea cu care se tratează acest fapt mi se pare ridicolă. Nu e deloc ridicol. Suntem în viața reală. Nu se fură. Hai să votăm și să vedem unde ne aflăm. Remus, încep cu tine și o iau în ordine. E foarte greu să dau eu startul acestei decizii, dar bănuiesc că cineva trebuie să înceapă și îmi iau inima în dinți și o să spun eu Jorge. Silviu. Cu riscul de a mă pune și pe mine în pericol, îl voi vota și eu tot pe Jorge. Am gândit și egoist și m-am gândit că aș putea să o propun pe Ioana și poate în felul ăsta, dacă ar fi aleasă Ioana pentru duel, ar scăpa băieții și implicit ar scăpa și eu de pericol. Diana. Tocmai pentru că Jorge a mai trecut o dată prin asta și nu cred că e momentul ca Ioana să treacă printr-un duel, o să spun Jorge fără nicio supărare. Marius. Aș alege Ioana, fără părere de rău, doar pentru faptul că a zis că dacă s-ar duela, nu i-ar părea rău, pentru că nu au pierdut nimic, din contra a câștigat foarte multe lucruri. Carmen. Pentru că trebuie să fac asta, o să-l numesc pe el. E pregătit cumva pentru al doilea duel. Cred că și-a setat deja în minte și e hotărât să dea tot ce poate. Acum eu nu-mi dau seama dacă am greșit eu cu ceva, dacă am deranjat, de ce mă trimit oamenii ăștia la duel, nu înțeleg. Moro, Șanu. Sunt sigur că Ioan o să supere pe mine. Ba, eu nu cred. Dar o propun pe Ioana. Brigitte. Oricum, decizia e luată și pot să-mi permit ca să țin cu persoana pe care o știu dinainte de competiție, deși îl iubesc pe Jorge și mă bucur că am fost lăsată la sfârșit. Și o să țin cu Ioana, adică o să fiu de partea ei. Mi s-a părut cel mai dureros lucru că dintre cele două persoane care îmi sunt cele mai de bază și chiar suntem așa un grup care ne iubim unii pe alții ca și oameni, să trebuiască să trimiți unul la duel. Mi se pare foarte greu și foarte dureros. Dacă drumul meu se va opri după al doilea duel aici în fermă, eu sunt recunoscător pentru toată experiența asta și pentru toți oamenii ăștia și pentru că am stat alături de voi și nu pot decât să merg cu pieptul înainte și să mă bucur de viață. Este un personaj special și nu unul pozitiv. Am spus asta, o vorbesc în casă, pentru că nu mă pot abține când mă scoate din sărite. Asta e situația, așa au stat lucrurile. Sper din toată inima să învățați ceva de aici și să ne credeți pe cuvânt că și noi respectăm regulile ferme.